Bună, dragilor! În sfârșit a venit vremea grădinii de la trepte să o amenajăm, cel puțin pe trei sfert sau mai bine, dar haideți să vedeți ce am făcut până acum. Da, de unde? Aici tu m-ai înălțat. Acum, din partea asta. Păi l-ai înălțat bine și de acolo mai trebuie să luăm. N-ai ce să faci acolo decât să vii cu bordură în scări. Păi bordură oricum trebuie să punem. Cu bordură în scări. Mai mare, mai mare, mai mică, mai mică, mai mică, Da, mai mică. da. În funcție de cum merge terenul. Da. Aici pe partea de jos, să știi că nu vine pământul atât de agresiv. Până acum noi l-am și dat, că l-am deranjat și oricum o alunecat bine și pe pe trepte. Acum ai suport. Da. Și cam așa arată momentan. Problema noastră a fost că nu puteam să băgăm. Noi inițial am zis că luăm un excavator sau închiriem sau chemăm pe cineva care are și ia cumva primul strat din partea aceea. Doar că era puțin cam dificil. Noi am ras undeva la 20-30 de centimetri, cel puțin acolo, în zona aceea. Aici nu am făcut decât să mai adăugăm unde au fost gropi și diferențe din acela de nivel, adică partea aceea a venit o avea o pantă foarte abruptă, după aceea era mai drept, iar era destul de ciudățel. Și nu am avut nicio soluție decât să facem manual. Hârleț, lopată, sapă și alte unelte primitive. Nu că ar fi asta o problemă, dar da, nu am putut decât să facem toată nebunia aceasta manual. Și acum arată mult mai bine, adică tot acel dâmb de pământ, tot acel surplus care era în partea aceasta, a fost ras, nivelat, cumva, are o pantă acceptabilă până undeva în zona aceea, după aceea e o pantă mai mică, dar aici nu vom pune, nu știu, plante sau legume sau ceva care să aibă nevoie de apă în exces. Și o să încercăm o variantă de, nu știu, trifoi sau gazon sau amestec de trifoi cu gazon, ceva și cred că va rezista destul de bine. Sau te gândești la altceva să faci aici? Partea aceasta noi am îndreptat-o. Eu sunt doar cel care dă cu lopata. De parcă eu nu am dat. Nu sunt inginer, nu. În partea aceasta este un pic așa, cădere în partea aia, pentru că ne gândim că poate o să se mai lase cumva pământul, dar nu cred că e, terasamentul era deja. Nu se mai lasă nimic. Nu se mai lasă. L-ai pufoșit că l-ai ras și l-ai săpat și atât, gata, la rămâne. Că nu mai este. Se mai muia de la ploaie deasupra un pic de tot, dar nu. Păi, na, s-a înmuiat că e gol pământul, adică nu mai e acoperit cu nimic, ca iarbă, buruien și alte cele. Și atunci se simte altfel. Dar să vedem cum o să țină și cum îi. Dar na. Partea asta mai dreaptă, are un pic înclinație în partea aia și aici o să, nici nu cred că are rost să facem chestii foarte drepte, că nu-i, ai un teren pe deal, nu poți să faci nimic drept aici. Nu, nu. O să lăsăm. Dar unde faci drept, îți faci zide. Zide, susținere de pământ. Să trebuiască să refacem toate treptele astea și să le facem un zid cumva de susținere
de pământ, pentru că e o cantitate foarte mare și o să vină pe trepte. Acum, bineînțeles că noi am făcut cu pământ, că am picat pământul, dar și va veni. Maia fuge? Fuge. Fuge până aici, 20 de metri, cât poate ea, crede că a fugit toată păduia, cu 20 de metri de alergat. Așa-i? Cu picioarele ei. Și scai, numai coada ei se mai vede de sus. Da. Bucuria cățeilor când vin aici, doar în grădina de pe deal și ce se mai duc ele, mai fug prin la marginea pădurii și sapă. În curte nu au voie, în grădina din față nu au voie. Și când știu că iasă afară, în pădure, sapă. Cu orele sapă cățeii. Nu se mai opresc. Așa-i. Zăpăcite îs. E ca să punem pavaje peste trepte. Dacă merge, da. De mers merge, dar problema e că să trebuie stăiate. Ce? Pavajele, pentru că uite că mai rămâne loc la treaptă. Cu aia ce faci? Lași în aer. Nu merge să o lași în aer. No? Nu. Bun, ele, treptele. Deci, până... Deci, alea toate sunt ok. Ca și mărime, înălțime. Hai că de lat sunt unele dintre ele cam prea late. Aia iar e ok. Acolo deja încep să fie mai mari. Iar aia de acolo are o înălțime. Aia, numai dacă facem cofrag peste da, ele și turnăm. Cu, nu merge cu pavaj. Arată trebuie, frumos, dar nu merge. Nu trebuie făcut peste ele puse din nou, dacă o să țină, dar să pui fier înăuntru ca să țină. S-au fost făcute fără fier și se cam... Nu au legătură între ele, la cum le văd eu. Sau? Ba, ce fac pic, cofrag, au fost făcute. Acolo se văd niște pietre, cumva. Pietrele, na, cum au fost turnat. Pietre mai mari un pic. Ceva legătură, cred că au între ele. Sau numai betonul, cum au fost turnat. Aia e picat colțul ăsta, ăsta alt e drept. Acolo e picat. Na, nu știu ce legătură au între ele. Nu, nu este nicio legătură între ele. A fost făcut cofrag și turnat pur și simplu. Și s-au mai lăsat multe dintre ele lăsate. Pe astea nu obosești când urci. Astea scurte? Da, mai înălțime, ca și înălțime, da. Astea sunt ok. Sunt și late. Și urci mai ca lumea. În schimb, alelalte de sus e mai înaltă treapta decât standardul de trepte, inclusiv de cele de interior. Și obosești mult mai repede. Până la aia sunt drepte. Și de acolo, alelalte încep cumva așa. Nu arată chiar atât de rău. Astea de aici putem să le lăsăm așa cum sunt, ca și lățime. În schimb, acolo sus o să fie problemă în momentul în care izolăm. Când vom face toată partea de sus și o vom izola. Acolo e problema. Scos. Asta e din pivniță, cred că.
La începutul pivnițele pe acolo. Da. În tavan. Da. Acolo e pivnița. Beciu. Beci, pivniță, ce îi. Pe acolo am putea să scoatem și noi un ventilator. Tubulatura. Păi am nevoie de foarfecă. Și acolo. E deschis aici, sus, ușa din spate. Ce, să vină ursul? Vorbesc serios? Aici? Da. Nu e deschis. Dar n-am urcat pe aici, pe după. Adică trebuie să cobor și pe aia să urc din nou. Oh. Faci mișcare, se numește. De ce ți-ai luat acasă pe deal? Să fac mișcare. Asta ar fi explicația. Prea sus. At 29 and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. După ce am nivelat dealul, am tăiat părul, care nu era tocmai ok.
și prunul ce era aici și o să plantez alți doi copăcei ornamentali, și anume un cireș japonez din acela cu flori albe și încă un copăcel ce l-am lăsat aici, dar nu stă bine în partea aceasta, și anume un arbore katsura, ceva ornamental, doar că acest copăcel, în momentul în care vine toamna și se usucă frunzele, acesta miroase a scorțișoară și a zahăr ars. Au un miros foarte, foarte, foarte frumos. Încă sunt verzi, încă nu sunt uscate. Dar de-abia aștept să văd cum miros ele toamna. La fel ca și ceilalți, toată partea de sus, probabil și cum au fost mutați în toamnă, s-au uscat, dar au dat alți trei lăstărei. Și pe aceștia îi voi lăsa așa cum sunt, să se ducă așa cum vor. Dar haideți să-i mutăm. Acesta să-l plantez aici, să-l mut aici, și celălalt cireș undeva în zona aceea unde am înfipt o crenguță, ca să fie cumva la aceeași distanță aceștia față de nuc. Nucul acela așa acolo va rămâne, chiar dacă este destul de aproape față de casă, dar este mare, frumos și e păcat să-l tăiem doar pentru că este la o distanță destul de mică față de casă. Aici va rămâne, când se va usca, atunci se va usca. În schimb, vom planta încă unul pe aceeași direcție cu acesta, în dreptul lui, ca să-l avem pentru pe când se va usca acesta. Dacă se va usca, sper să nu. Myself wondering what had happened to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always. Yeah.